Salut și bine am găsit la un nou vlog. Astăzi ne vom juca Roblox, dar pe un mod cu mașini. Sper să vă placă. Da, uite, Vehicle Legends. Asta cred că știți. Dar din păcate mi-am pierdut toate mașinile. Nu știu ce a venit. A venit efectiv un hacker și mi-a furat toți banii. Și atâta mă chinui să fac înapoi eu toți banii. Dar am descoperit ceva. Dacă e la test driving, poate să-ți dea bani. Ți poate da bani. O vrei pe asta sau pe asta? Eu zic că pe asta. Asta are 6 roți, iar aia are 4 roți. Sau asta? Asta chiar tare, asta are Darius. Hai să mergem cu asta. Mai este un Ferrari chiar fain, foarte fain. Hai să mergem cu Ferrari-ul. Bun. Să ne ducem. Nu, putem să-l tăiem. Să fac bani. Acolo sus. Să ne ducem de la aici. Aici. Hop. Da, cred că asta este un update. Cred că asta e, da, e Ferrari. Nu are cum să fie altă mașină. Știți cu câtă viteză merge. Este un Ferrari, sigur, nu are cum să fie altă mașină. Da, dacă se pricepe chiar foarte mult, îi recomand să-și ia Ferrari-ul ăsta. Cred că lui îi place mult Ferrari. Cam nu știu care mașină lui preferată. Nu contează. Bun. Hop, hop, hop. Hop, că facem accident. Haide, am prins 200. 210 am prins, că ai văzut. Deci 210. Nu, este și greu așa de first person. Da, cred că nu am zis. Eu am de-abia 8 ani să fac. Peste 4 zile voi face 8 ani. Da. Poate că dacă o să am timp, dacă o să mă ies curență, poate pot să fac un videoclip de mine. De zile Darius. Pot să fac un videoclip pentru mine cu telefonul meu? Te poate zice da sau nu. N-am nevoie să spun. Nu, că nu vrea, nu dai. La Darius, eu sper să-l faci un videoclip. Bun. Hai să mergem. Da, acum avem o altă mașină. Hop, de la magazină, când noi iubim un copac. Cred că am zis prea târziu. What are elicoptere? Păi la test privim cu mașinuța lui. Mașinuța lui albastră. Hai ce gândim la Lamborghini-ul ăsta. Clar. Nu, am la Lamborghini și ne luăm pe verde. Calde, nu este bani. Știi de nu de poate cu alb.
știți. Am trecut. N-aveam cum să nu întreb. Au, ce m-am fit? Hai că mergem. David. Oh, mamă. Să zic că m-am sunat în verișor de mult. Gata, mi-am lantat de tot. De tot. Să mergem. Nu știu că pot să intre în restaurantul ăsta. What? Prank. I-a zis un prieten de-a meu, o găsi pe YouTube. Nu mi-a zis cum l-o chemă pe ăsta. Pe unde a zis că l-o găsi pe YouTube. Unde sunt de... măr. Acolo, cred că când eram pe jucători și Lamborghini la fel. Cu $1. Hopa, frână! Upsi! Încă un Lamboul în maga. Nu știu, e prea mică, prea mare, da. Asta cred că e prea mare și nu intră. M-a găsit. Fii ce atent, mă, că nu poate să intre. Prea mare. Oh, uite, uitați că a intrat. Lamboul. Hop. Pe gata, mi s-o termină secundele, dar cum eram pe drum, ce am făcut? Am rămas pe drum.
Se cam dădeam ceva. Da, e fără spațiu. Și muzica. Muzica mea că suntem boși. Păi mă, ați mai făcut odată așa ceva? Nu mă nimic încotro mă duc. Așa mă duc încotro să iau stau tipici. Trebuie să luăm jos. Aia, cred că pe aici. Nu știu. Nu știu să stăm. Nu mă așteptam chiar la asta. Vedem acum cu viteză. Sărim pe rampă. Nu pot să cred, iarăși pe punct. Este plină mașina asta, 121, 221, scuzați. 221 plină mașina cu ea. Wow! Mie-mi place mai bot. Botul îmi place mie, să arată. E botul preferată mea. Bun, și cam acesta a fost episodul astăzi. Nu uitați să apăsați în butonul de like și ne vedem data viitoare. Și nu uitați să vă și abonați. Pa, pa! Stați că când am închis videoclipul, imediat. Opa, tot să văd ceva. Hop! Bun, și pa, pa!